Aprinde-ți o țigară și ascultă tot ce urmează. Ia o gură de cafea și încearcă să fii pe fază. 15 ani, ochii albaștri, părul blond și prins în coadă. Pleacă la liceu în clasa 9, în Hericoandă. Aici cunoaște oameni noi, începe să se distreze și cunoaște fete multe care o fac să viseze. În schimb, fără să se gândească, a început ca să vorbească cu un băiat de clasa 2 tot ce putea să își dorească. Fiind o fată crescută la țară, începe să descopere. A ei nici nu știau, avea cine să o acopere. Până peste cap s-a îndrăgostit și pleacă de la școală. Stăteau seara în mașină și îi adormea în poală. După o lună stătea mai mult la el decât la cămin. Dimineața la cafea, seara amândoi la film. Într-o seară bea peste măsură și dansează în pat. El o filmează, spunându-i că e ceva amuzant. Puteai fi tu sau poate ea, putea fi chiar și sora ta. Gândește-te înainte să judeci pe cineva. Putea fi ea, puteai fi tu, oricui putea să îi se întâmple. Și devenea subit povestea unei curve. Puteai fi tu sau poate ea, putea fi chiar și sora ta. Gândește-te înainte să judeci pe cineva. Putea fi ea, puteai fi tu, oricui putea să îi se întâmple. Și devenea subit povestea unei curve. Nu a băgat de seamă, a doua zi totul normal. Relația asta o schimbase cu totul radical. Și la 3 luni de atunci decid să se mute împreună. Le-a spus totul la lor, ei era într-o perioadă bună. Viața de oraș o schimbă, dar o face posesivă. Lui nu-i place că e geloasă și devine agresivă. Și aproape de nimic se ceartă și îi dă o palmă. Ea bufnește în plâns subit și-și proptește pumnii în falcă. Și de atunci se repetă tot timpul aceea secvență. El devenise violent, ea părea mai mult absentă. Până când decid că e mai bine ca să pună stop. Era inutil să pună amândoi paie pe foc. A venit o perioadă, avea numai pase proaste. Ea stătea închisă în casă, el stătea pe la terase. Până când a reușit într-un final să depășească toată perioada și începuse ca să zâmbească. Puteai fi tu sau poate ea, putea fi chiar și sora ta. Gândește-te înainte să judeci pe cineva. Putea fi ea, puteai fi tu, oricui putea să îi se întâmple. Și devenea subit povestea unei curve. Puteai fi tu sau poate ea, putea fi chiar și sora ta. Gândește-te înainte să judeci pe cineva. Putea fi ea, puteai fi tu, oricui putea să îi se întâmple. Și devenea subit povestea unei curve. La o lună de atunci s-a gândit să-i facă rău. Și într-o seară cu băieții se îmbată foarte rău. Scoate din buzunar telefonul cu filmarea și începe să o arate la toată parcarea. A început să o jignească că e cea mai mare târfă. A doua zi pe la liceu a devenit subiect de bârfă. Când a aflat ce s-a întâmplat, lumea o etichetase că de fapt este o curvă, de ce se îmbătase. Neștiind de fapt că toți la rândul lor făceau la fel. Fata devenise bătaia de joc din cartier. Și în felul ăsta s-a dat zvon că e fată ușoară. Ea intrase în depresie și își dorea să moară. Și pe final e bine să nu judecăm greșit. Putea fi cineva dragție care putea lua sfârșit. Mult mai rău putea chiar ție să ți se întâmple. Și devenea paradoxal povestea unei curve. Puteai fi tu sau poate ea, putea fi chiar și sora ta. Gândește-te înainte să judeci pe cineva. Putea fi ea, puteai fi tu, oricui putea să îi se întâmple. Și devenea subit povestea unei curve. Puteai fi tu sau poate ea, putea fi chiar și sora ta. Gândește-te înainte să judeci pe cineva. Putea fi ea, puteai fi tu, oricui putea să îi se întâmple. Și devenea subit povestea unei curve. Puteai fi tu sau poate ea, putea fi chiar și sora ta. Gândește-te înainte să judeci pe cineva. Putea fi ea, puteai fi tu, oricui putea să îi se întâmple. Și devenea subit povestea unei curve. Puteai fi tu sau poate ea, putea fi chiar și sora ta. Gândește-te înainte să judeci pe cineva. Putea fi ea, puteai fi tu, oricui putea să îi se întâmple. Și devenea subit povestea unei curve. Hai să vedem o clipă, ești pregătit să doare? Au fost primele vorbe când l-am întâlnit în scară. Avea doar 13 ani și tupeu de nu-i sufla niciunul. Era bun pe vrăjeală, da, și să dea cu pumnul. Combinau toți golanii să intre în belele. Și-l vedeam și la barbuci seara pe la păcănele. Cu țigarea la ureche și pantaloni în vine. Își dădea filme de ghetto, dar nu prea-l vedeam în filme. Maică sa lucra la fabrică, tasul era sudor și visul lui era deja să fie infractor. Scăpase de sub control că tasul era pe alcool. Și educația lipsea de mult din căminul lor. N-a fost târziu când
fane îl învăța să tragă iarbă și el îl respecta, că îl știa o stradă întreagă. Și așa începuse să o ardă așa cum își dorea, fără să se gândească o clipă ce se va întâmpla. La 2 ani de atunci îl cunoșteau toți puștii din cartier și toți mai pe ascuns își doreau să fie ca el, dar n-avea nici bani și ai lui n-aveau ce să-i mai dea. Maică sa se îmbolnăvise și nici nu mai muncea, de acum el trebuia să înceapă să facă bani și începuse să ceară cu împrumut pe la Golani. Până când a lăsat școala nu se mai gândea la funcții și ajunsese să lucreze cu băieții în construcții. La un moment dat, asta pe la 20 de ani, vine într-o seară acasă cu o mână plină de bani. Se gândea că își deschide o terasă în cartier și că nu o să mai lucreze vreodată pe șantier, dar găsește totul stins jos lângă calorifer. Maică s-a căzut rece, nu mai respira de el, căzuse peste el, cerul era debusolat când medicii au spus că maică sa a făcut infart. Acum cu banii de ea strâns s-a ocupat de mormântare și rămas cu un tată internat la dezalcoolizare. Avea insomnii și încerca să se țină tare și pereții îl strângeau, simțea că nu are suflare. E greu pentru un puști, maturiza mult prea devreme, când viciile i-au lăsat pe suflet semn. A cunoscut problemele încă de la pubertate și atunci a învățat să nu se mai teamă de moarte. Taică-su se întorcea acasă după aproape o lună, toată lumea vorbea că este pe calea cea bună. În sinea mea m-am bucurat, trebuia să fie tare, știam că într-o zi sigur se va pune pe picioare. Într-o zi mă întâlnesc cu el, mergeam la magazin, el venea cu capul în jos și în mână o sticlă de vin. Îl întreb ce-a mai făcut și care e viața lui, se temea să nu rămână singur și al nimănui. Am rămas puțin șocat cât îl știam de motivat, se vedea cum toată drama asta l-a maturizat. Îl vedeam mult prea schimbat, i-am zis doar capul sus, eram convins că puștul ăsta mai are multe de spus. Așa că plec și mă gândesc cât de greu l-a dărâmat, încă o greșeală din care tot eu am învățat. Un vis devenit coșmar, uite-te, și un băiat uitat de toți tovarășii cu care a umblat. La 4 zile de atunci, într-o dimineață rece, mă îmbrac să plec la muncă, țin minte că era 10 și când ies din scara blocului am îmlemnit de